O să vă împărtășesc 5 gustări delicioase, sărace în carbohidrați, pe care le consum mereu și care nu îmi cresc glicemia. Așadar, dacă ești diabetic și cauți inspirație pentru gustări sănătoase, ești în locul potrivit. Hai să începem! Bine ați revenit pe canalul meu! Sunt Tom, sunt diabetic de peste 30 de ani și pe acest canal vă ajut să vă gestionați mai bine diabetul. Așadar, iată cele mai bune 5 gustări sau aperitive ale mele, sau cum vrei să le numești. Sunt delicioase. Pe primul loc este guacamole clasic cu chipsuri de tortilla cu conținut scăzut de carbohidrați. Fac acest aperitiv aproape de fiecare dată când avem musafiri, pentru că este foarte ușor de preparat și are un gust extraordinar. O să ai nevoie de 2 avocado coapte, o mână de roșii sherry, o ceapă eșalotă mai mare, o limetă și frunze de coriandru proaspăt. Taie avocado pe jumătate, scoate sâmburele, pune pulpa într-un bol și pasează-o. Întotdeauna adaug sucul de limetă imediat ca să păstreze avocado culoarea verde proaspătă. Apoi toacă mărunt roșiile sherry, ceapa eșalotă și coriandrul și adaugă-le în bol, împreună cu sucul care a ieșit din roșii. Prefer să toc totul în bucăți cât mai mici posibil, pentru că așa e mult mai ușor să iei cu un chips de tortilla o cantitate bună de guacamole. Acum doar amestecăm totul împreună cu un sfert de linguriță de sare și suc de limetă. Îmi place să mănânc acest guacamole cu chipsuri de tortilla cu conținut scăzut de carbohidrați. Și nu există nimic mai bun decât să te înfrupți din acest bol plin cu guacamole verde, proaspăt, gustos și sănătos. Acest guacamole are cel mai bun gust când este proaspăt și acesta este atât de bun încât rare ori ne mai rămâne ceva. A doua mea gustare preferată, cu puțin carbohidrați, sunt rondelele de castravete cu somon afumat. Din nou, se fac foarte rapid și simplu și au extrem de puțin carbohidrați. O să ai nevoie de un castravete, aproximativ 100 de grame de somon afumat, iaurt grecesc cu conținut ridicat de grăsime și puțin mărar proaspăt. Vom începe prin a tăia castravetele în felii destul de groase, iar dacă nu-ți plac semințele sau dacă vrei să ai mai mult spațiu pentru umplutură, poți să scoți o parte din semințe cu o linguriță și să faci o mică gaură în fiecare felie. Doar să nu treci cu lingurița prin toată felia. Apoi toacă mărunt puțin mărar proaspăt, amestecă-l cu iaurt grecesc cu conținut ridicat de grăsime și adaugă un praf de sare. Acum, iaurtul grecesc este opțiunea sănătoasă, dar dacă vrei să te răsfeți puțin, poți folosi smântână grasă sau cremă de brânză. Mai puțin sănătos, dar mai gustos, dacă mă întrebi pe mine. Taie somonul afumat felii și suntem gata să finalizăm farfuria. Pe fiecare felie de castravete vom adăuga o jumătate de linguriță din amestecul nostru de iaurt cu mărar, o felie de somon afumat rulată și putem termina cu puțin mărar proaspăt. Această gustare arată și are cel mai bun gust atunci când este proaspătă și încă rece, pentru că dacă lași iaurtul și somonul la temperatura camerei o perioadă, întreaga gustare începe să arate cam obosită. Așa că, dacă nu servești această gustare imediat, păstrează farfuria pregătită în frigider. A treia mea gustare cu puțin carbohidrați este surprinzător de simplă. Migdale. De obicei le mănânc crude, dar m-am gândit să vă arăt și o altă variantă care îmi place, și anume migdale prăjite cu ardei iute afumat. Aceasta o poți face în 5 minute. Pur și simplu, pui într-o tigaie un bol de migdale la foc mediu și le prăjești. Când aroma migdalelor îți ajunge la nas, poți adăuga puțin ulei de măsline, le amesteci și le mai prăjești câteva minute până încep să se rumenească. Când s-au rumenit, poți adăuga puțină boia afumată sau câteva fulgi de chili și un praf de sare și e gata. Le poți pune într-un bol cu un șervețel de hârtie ca să absoarbă excesul de grăsime și apoi sunt gata de servit. Băieți, migdalele sunt foarte fierbinți când le scoateți din tigaie, așa că nu le gustați imediat cum am făcut eu. O să vă ardă la gură. Acum gustarea mea preferată numărul 4 o să conțină niște carbohidrați, dar genul de carbohidrați care sunt relativ ușor de gestionat dacă ești diabetic. Este un hummus de sfeclă roșie coaptă. O să ai nevoie de sfeclă roșie gătită, năut, lămâie, usturoi și pastă de tahini. Taie sfecla roșie în 8 bucăți, asezonează-o cu sare, cimbru și puțin ulei de măsline, apoi pune-o la cuptor la 200 de grade Celsius sau 390 de grade Fahrenheit pentru aproximativ 30 până la 40 de minute. Iar când le scoți, așa ar trebui să arate. Apoi vei pune totul într-un mixer împreună cu 3 linguri de ulei de măsline, o conservă de năut cu aproximativ jumătate din sucul ei, o lingură de pastă de tahini, 2 căței de usturoi zdrobiți, sucul de la o lămâie și un sfert de linguriță de sare. Acum amestecăm totul până când devine frumos și cremos și adăugăm puțin mai mult ulei de măsline spre final. Îmi place să mănânc acest hummus din nou cu acele chipsuri de tortilla cu conținut scăzut de carbohidrați pe care ți le-am arătat mai devreme, dar este grozav și cu bastonașe de legume. Băieți, trebuie să recunosc că hummusul pe care l-am făcut în acest videoclip nu arată prea apetisant ca și culoare. De fapt, ar trebui să fie mai roz sau mai intens roz și poți obține asta dacă pui mai multe sfeclă roșie și mai puțină năut decât am pus eu dacă vrei o culoare rozalie violet foarte plăcută.
Și ca gustare numărul 5, cu puțin carbohidrați, cred că toți merităm ceva dulce, nu credeți? Ceea ce mănânc uneori dimineața este iaurt grecesc cu conținut ridicat de grăsimi și puțin carbohidrați, cu o mână de fructe de pădure, ideal zmeură și afine, pentru că au relativ puțin carbohidrați și sunt bogate în fibre, ceea ce este benefic pentru glicemia noastră. Și de obicei presar pe deasupra niște caju tocat mărunt. Acum, această masă conține carbohidrați, să nu mă înțelegeți greșit, dar grăsimile și proteinele din iaurt și din nuci, precum și fibrele din fructele de pădure, fac ca creșterea glicemiei de la acest bol să nu fie atât de dramatică și, de fapt, să fie foarte mică. Cel puțin pentru mine, aceasta este o gustare dulce și sănătoasă, care funcționează destul de bine. Băieți, vă rog să țineți cont că nu sunt specialist în nutriție. Sunt doar un tip diabetic și împărtășesc propria mea experiență. Și aș fi curios, care este gustarea voastră preferată pentru diabetici care nu vă crește glicemia? Spuneți-mi în comentarii. Dacă vrei să afli care sunt cele 5 mese sărace în carbohidrați, pe care le mănânc aproape în fiecare săptămână, atunci apasă pe videoclipul de pe ecran chiar acum. Ne vedem acolo. Mulțumesc că te-ai uitat. Ciao!